Bun găsit, urmează pentru noi meciul cu Clinceniul, pe care îl vom anticipa alături de Marius Briceac și ni se va alătura după aceea și Vasile Maftei. Începem cu Marius, să-ți citesc întrebările trimise de colegii din presă. Cum anticipezi partida cu Academica Clinceni? Va fi un meci greu contra unei echipe bune care au în componența lotului jucători cu experiență. Trebuie să mergem acolo foarte concentrați și să luăm cele 3 puncte. Cât de mult va apasă situația din clasament? Să zic așa, nu știu dacă ne apasă foarte mult să fim disperați sau ceva. Trebuie să luăm pas cu pas, fiecare meci în parte și important la finalul sezonului să ne îndeplinim obiectivul. Voluntari a fost în ultimele sezoane în zona roșie a clasamentului și pe final s-a ridicat și s-a salvat de la retrogradare. Vă place să trăiți intens la Voluntari, ca să spunem așa? Sincer, nu. Sperăm ca de la meciul acesta să luăm cele 3 puncte și să urcăm cât mai sus în clasament. Cum stați cu moralul după egalul cu Dinamo? Avem un moral bun, ținând cont că am câștigat și la Iași. Mergem acolo să jucăm și să ne întoarcem cu cele 3 puncte, cum am mai spus. Clinceni este surpriza plăcută a acestui sezon? Da, putem să spunem că este surpriza plăcută. Au, cum am mai zis, au în componența lor jucători cu experiență, joacă un fotbal destul de bun, să zic așa, și își merită locul în clasament. Clinceni, locul 6, Voluntari 14. Aceasta este diferența reală între cele două echipe? Nu este aceasta diferența, dar noi trebuie să arătăm asta pe teren și la fiecare meci să dăm maxim să fim mai buni, să câștigăm cele 3 puncte. Rusescu, Tănase, Gardu și Adi Popa merită o atenție deosebită la această partidă? Sunt jucători cu experiență, dar trebuie să luăm în calcul toată echipa și să fim foarte atenți, să dăm totul pe teren și să câștigăm acest meci. Aveți 4 meciuri consecutive în deplasare fără înfrângere. Vine și al 5-lea? Sperăm. După cum se vede, în deplasare jucăm mai bine. Trebuie să mergem acolo și să câștigăm toate cele 3 puncte. Cum se vede lupta din play-out? Va fi o luptă frumoasă. Trebuie să fim concentrați și la final să ne clasăm cât mai sus în clasament. Cam atât pentru Marius, ne oprim pe moment și vom reveni alături de Vasile Maftei. Mulțumim, Marius. Am revenit alături de Vasile Maftei pentru a anticipa partida cu Academica Clinceni. Vasile, cum anticipați partida cu Academica? Da, ne așteaptă un meci destul de greu, având în vedere că întâlnim revelația campionatului, după părerea mea, pentru că nimeni nu s-a aștepta ca echipa din Clinceni să aibă o asemenea ascensiune și merită felicitați din tot sufletul. Cât de mult vă apasă situația din clasament? E clar că nu e una care să ne convină, dar nu e niciuna disperată. Ușor, ușor ne-am pus la punct din toate punctele de vedere. Jucătorii care au venit ușor, ușor s-au integrat și și-au revenit din punct de vedere fizic. Avem și varianta că se vor înjumătăți punctele și în momentul acela vom pleca toate echipele din play-out cu șanse egale, chiar dacă în momentul de față suntem pe un loc de baraj. Voluntari a fost în ultimele sezoane în zona roșie a clasamentului și pe final s-a salvat de la retrogradare. Vă place să trăiți intens la Voluntari, ca să zicem așa? Trăim intens și trăiam intens și dacă eram la altă echipă. E important că fiecare vrea să câștige, fiecare om și fiecare antrenor vrea să câștige. Echipa lui e normal să trăiești intens atunci când pui suflet în ceea ce faci. Atunci care este situația lotului înainte acestei partide? Tot lotul este valid, avem 2 jucători suspendați, în rest toată lumea este pregătită pentru joc. Academica locul 6, FC Voluntari 14. Aceasta este diferența reală între cele două echipe? Nu știu dacă e diferența reală. Asta e diferența din clasament. Ei sunt pe un loc de play-off. Se bat pentru a ocupa unul din cele 6 locuri care duc în play-off. Noi ne batem pentru a ne salva de la retrogradare. Este o diferență în momentul de față.
Prusescu, Tănase, Gardo și Adi Popa sunt jucători care merită o atenție deosebită la meciul ăsta? Am crezut că îmi spui de FCSB. În prima întrebare. Și apare. Nu neapărat. Sunt jucători cu mare experiență care au făcut performanță la FCSB. Îi respectăm pentru tot ce au făcut la FCSB, dar cu siguranță vrem și noi să câștigăm și atunci ne vom bate de la egal cu ei. Aveți 4 meciuri consecutive în deplasare fără înfrângere. Vine și al 5-lea? Da, din câte se pare, stă mai bine atunci când jucăm în deplasare. Acolo am obținut, ne simțim mai bine, ca să zic așa, am obținut majoritatea punctelor. Asta este, vedem, fiecare meci are istoria lui. Noi sperăm să nu pierdem în primul rând și să nu luăm gol, să plecăm de la ideea de a nu lua gol, iar după aia să vedem dacă reușim să marcăm și să câștigăm acest joc. Cum se vede lupta din play-out? Cum să se vadă? Grea, e o luptă grea. Așteptăm și noi să mai scoatem capul de acolo din zona minată, dar cu siguranță, v-am spus, după înjumătățirea punctelor, odată cu intrarea în play-out și fiecare echipă va avea emoții din punctul meu de vedere. Important e ca să adunăm puncte, ca să avem ce să înjumătățim, iar atunci când vom intra în play-out să fim foarte, foarte bine din toate punctele de vedere. Care este starea lui Bogdan Andone? Starea lui Bogdan este una bună, zic eu. Așteaptă să repete testul. Ținem legătura cu el în fiecare zi. Ne transmite exact ce avem de făcut. Sperăm să-i facem și lui o bucurie mâine, pentru că e greu și lui să stea atâta timp în casă, departe de echipă și cu siguranță o victorie iar prinde bine. Cam asta e tot. Mulțumim mult de tot, Vasile, și baftă!